Sclava a spălat picioarele lui Sina. Dar ceea ce a văzut în apă a dezvăluit un secret interzis. Soarele de după amiază a intrat prin crăpăturile balconului, desenând dungea urii pe podeaua de piatră. Stăpâna, întinsă pe balansoar, și-a întins picioarele albe și delicate peste laianul de aramă, în timp ce sclava Maria îngenunchea, cu mâinile înțepenite cufundate în apa caldă. Degetele domnișoarei tremurau ușor, așa cum făceau întotdeauna când soțul ei mergea la afaceri și ieșea din casă în tăcere. Mai încet, leneșă, murmură doamna, fără să deschidă ochii. Nu așa să tratezi o doamnă. Maria și-a lăsat capul în jos, dar ochii ei negri ca bezna nu au părăsit apa. Acolo, pe suprafața calmă a bazinului, lucrurile s-au dezvăluit. De mică, mama ei a învățat-o că apa păstrează secrete, că strămoșii vorbeau prin reflecții. Și în acel moment, între valurile pe care le făceau degetele lui, s-a format o imagine. Nu chipul domnișoarei era cel care privea înapoi. Era el. Domnul. Dar nu așa cum îl vedea Maria în fiecare zi, cu dubleaua lui amidonată și biciul în talie. Nu. În apă, fața lui era distorsionată, buzele lui răsucite într-un zâmbet nebărbătesc, iar în spatele lui lucrurile se mișcau. Umbre cu degete lungi, târându-se de-a lungul pereților camerei lui Misus, șoptind cuvinte pe care Maria nu le putea auzi, dar care înghețau sângele. Asculți, Maria? Vocea doamnei tăia aerul, ascuțită ca un cuțit. Da, domnișoară, răspunse ea, cu mâinile tremurând. Apa s-a norat brusc, de parcă ceva ar fi atins-o de jos. Atunci a văzut semnul. Pe glezna zveltă a doamnei, aproape ascunsă de juponul ei, o cicatrice subțire, în formă de semilună. La fel ca cea găsită de Maria pe gâtul ultimei sclave care a dispărut din cartierul sclavilor. La fel ca cea pe care o avea propria mamă înainte de a fi vândută în sud. Ești palid, observă doamna, deschizând în sfârșit ochii. Irisii lui erau prea deschisi, aproape incolori, ca unei pisici nocturne. Ești bolnav. Maria înghiți în sec, știam că nu pot să fug, nu pot să țip. Dar mai știa că, dacă amanta ei ar afla că a văzut-o, nu va fi suficientă pedeapsă pentru a șterge ceea ce Maria purta acum în ea. Coborând din nou ochii, ea și-a uscat cu grijă picioarele stăpânei, în timp ce apa din bazin, acum nemișcată, reflecta doar tavanul întunecat cu grinzi. Și ceva pâlpâind în colț, unde lumina nu ajungea. Umbra din colțul laianului nu era o reflexie. Era un ochi. Maria simți că aerul îi apăsă în plămâni de parcă cineva i-ar fi apăsat pieptul cu mâinile reci. Nu îndrăznea să se uite direct, dar observă că acel lucru, dacă era ceva, se mișcă încet, târându-se de-a lungul marginii de arama bazinului, unde apa încă tremura ușor. Degetele doamnei, lungi și albe ca oasele lustruite, se zvâcniră pe brațul scaunului. Ai văzut? Vocea doamnei era un oftat, aproape un geamăt. Nu era nicio surpriză în ea, doar o curiozitate bolnavă, ca cea cuiva care așteaptă de mult să sosească ceva în sfârșit. Maria clătină din cap, dar mișcarea era atât de slabă încât ar fi putut trece drept un tremur. Cicatricea de pe propria coapsă i-a ars, de parcă luna ascuțită care o marcase ar fi fost frecată cu sare. Își aminti de sclava care dispăruse luna trecută, așa cum fusese găsit trupul ei 3 zile mai târziu, întins pe stâncile râului ca un pachet dezlegat. Gâtul i s-a deschis într-un zâmbet, semiluna de pe gâtul lui strălucind umed în soare. Iar apa din râu, au spus ei, a mirosit a cuișoare timp de o săptămână. Mi-a spus mama, murmură doamna, uitându-se acum la colțul întunecat de parcă ar fi vorbit cu ceva ascuns acolo, că semnele sunt uși. Că nu doare când sunt făcute, doar mai târziu, când încep să se deschidă. Maria strânse buzele, simțind gustul metalic al fricii. Stăpâna a întins mâna și, cu un deget, a tras o linie imaginară pe coapsa sclavei, exact acolo unde se afla cicatricea. Atingerea era rece, dar nu la fel de rece ca fiorul care-i curgea pe coloana vertebrală a Mariei. Ești specială, spuse domnișoara, acum zâmbind. A fost un zâmbet care nu a ajuns la ochii limpezi, care au rămas fixați în golul din spatele Mariei. La fel ca mine. La fel ca toți ceilalți care poartă marca. Apa din laian a început să se întunece, ca și cum cerneala picura în ea dintr-un loc nevăzut. Maria a văzut, îngrozită, că nu era vopsea.
Erau fire subțiri, întunecate, care se încurcau unul în jurul celuilalt, formând modele care durea doar prin atingerea lor. A privi. Doamna nu părea surprinsă. În schimb, se aplecă înainte, cu ochii strălucind de o emoție febrilă. Aproape sunt aici, șopti el, și de data asta, nu vor pleca fără să ia ce este al lor. Maria nu trebuia să întrebe cine erau. Știai. Poveștile pe care sclavii mai bătrâni le povesteau noaptea, când credeau că nu le ascultă nimeni, ale femeilor cu pielea cenușie care mergeau pe apă, ale celor care își târșeau picioarele fără să scoată zgomot, ale celor care își marcau aleșii cu cuțite de os. Cei care se întorceau mereu să caute ceea ce lăsaseră în urmă. Ușa dormitorului scârți ușor, deși nu bătea vânt. Doamna nu s-a întors. Corpul ei era rigid, de parcă ar fi așteptat ceva ce nu mai a putea urs. Maria, însă, a auzit. Un sunet umed, ca buzele care se despart după un sărut lung. Și apoi, foarte jos, aproape necat de gâfâiul Doamnei, un cântec. Era o melodie fără cuvinte, făcută din vocale neclare care sunau ca plânsul și râsul în același timp. Maria a recunoscut-o imediat. Era aceeași pe care o cânta mama ei când credea că este singură, aceea despre care sclava moartă din râu stăpânise cu o seară înainte de a dispărea. Același lucru care acum ieșea din gâtul Doamnei într-un fir subțire, tremurător, de parcă ar fi fost tras din interiorul ei de mâini invizibile. Nu te uita înapoi, ordonă Doamna, fără să-și ia ochii de la colțul întunecat. Nu le place când ne uităm. Maria s-a supus, dar nu pentru că ar fi vrut. Mușchii erau prinși, ca și cum ar fi fost cusuți la locul lor. Apa din bazin era acum clocotită, groasă și neagră și ceva începea să iasă din ea, degete lungi, unghii care păreau făcute din scoarță de copac. Doamna a întins mâna și, cu un gest lent, a invitat Chestia să vină. O să vezi, spuse el, cu vocea acum răgușită, de parcă i-ar fi fost strivit gâtul din interior. O să vedem cu toții, până la urmă. Maria a mirosit înainte de orice altceva, cuișoare putrede, pământ ud, ceva dulce și putred care îi se lipește în fundul gâtului. Și apoi, chiar în spatele umărului stâng, o respirație caldă. Nu era domnișoara. Ceva i-a atins părul, încurcându-se în bucle ca degetele unui copil care se joacă. Maria a închis strâns ochii, dar nu a ajutat. A simțit Chestia acolo, aplecându-se peste ea, adulmecând-o ca și cum un animal își adulmecă prada. Cicatricea de pe coapsă i-a ars ca focul. Acesta este al meu, spuse Doamna, iar vocea ei nu mai suna umană. Dar poți păstra ce a mai rămas. Maria nu a țipat când unghiile ascuțite i-au rupt juponul. Nu a țipat când degetele reci i-au apăsat cicatricea, deschizând-o ca o gură flămândă. Nici măcar nu a țipat când lucrul din spatele ei a șoptit, chiar la ureche, într-o limbă pe care nu ar trebui să o înțeleagă, dar a făcut. În sfârșit. Noaptea a înghițit camera dintr-o înghițitură. Lumânările s-au stins dintr-o dată, de parcă o suflare invizibilă le-ar fi stins, iar mirosul de ceară arsă s-a amestecat cu cel de pământ ud și ceva mai vechi, ceva care venea de sub casă, din crăpăturile din podeaua de scândură putrezită. Maria simți greutatea a ceea ce nu era manta ei, pentru că manta ei, acum, era doar un cocon gol, o piele de cojit atârnând în oglindă ca o rochie uitată. Degetele reci se înfipseră mai adânc în cicatrice și ea știa, fără să fie nevoie să vadă, că rana nu sângera roșie. Era neagră, groasă, ca mierea de albine amestecată cu funingine. Lucrul din spatele ei râse, un sunet umed, scârțit, ca oasele mestecate încet. Maria și-a amintit ziua în care a primit acel semn, cuțitul maestrului, țipătul mamei ei, mirosul de trestie de zahăr arsă. Dar asta nu mai conta acum. Nimic nu conta în afară de vocea care șuieră în ceafă, zgâind cuvinte care nu erau cuvinte, ci chei. Ai purtat asta atât de mult timp, murmură Chestia, iar gura era atât de aproape, încât Maria simți buzele crăpate atinându-i urechea. Și nici nu știam că este o invitație. Ceva s-a mișcat în interiorul cicatricii. Nu a fost durere, nu tocmai. Parcă o rădăcină ar fi încolțit acolo, groasă și noduroasă, și acum se întindea, căutând o ieșire. Maria gâfâi când vârful ei îi străpunse pielea din interior, rupând carnea ca un vlăstar care sparge pământul. Degetele ei s-au înfipt în salteaua de paie și și-a mușcat buza până a simțit gust de fier. În oglindă,
Silueta Doamnei pâlpâia, deformată ca apa murdară. Fața lui nu mai era o față, ci o mască de petice cusute împreună cu șuvițe de păr, pe care Maria o recunoscu. Era al ei. Și cea altora. Multe altele. Lucrul din spatele ei oftă, mulțumit, în timp ce rădăcina din interiorul coapsei Mariei se răsucea, creștea, se ramifică ca niște vene sub piele. Acum ești copacul meu, a șoptit vocea, iar pereții camerei au gemut ca răspuns, de parcă întreaga casă ar fi fost lemn viu, răsucit. Și eu sunt sămânța pe care ai purtat-o fără să știi. Maria nu a rezistat când mâinile au întors-o pe burtă. Nu s-a zbătut când chestia a urcat pe ea, cu picioarele subțiri ca niște crenguțe uscate înfășurate în jurul taliei ei, iar degetele, prea mult acum, prea multe, i-au înfipt în umeri, rupându-i oasele ca niște crenguțe. Simțea doar căldura rădăcinii răspândindu-se, arzând înăuntru, în timp ce vocea îi cânta în cap, o melodie fără muzică, doar vibrație, doar foame. Afară, în cartierul sclavilor, ceilalți sclavi s-au trezit la zgomot că ceva sfâșia noaptea. Nu era vântul. Nu era niciun animal pe care îl cunoșteau. Era zgomotul unei uși care se deschidea, o ușă care nu ar trebui să existe, și, venind din interior, foșnetul frunzelor uscate era târât de ceva care nu avea picioare. Și apoi, primul țipăt. Dar nu era a Mariei. A fost al Doamnei. Sau ce a mai rămas din ea. Noaptea a înghițit țipătul ca un animal flămând. Sclavii se înghesuiau pe rogojinii de paie, cu ochii mari, cu mâinile tremurătoare lipite de guri care nu îndrăzneau să scoată niciun sunet. Ei știau. Ei au știut întotdeauna că aci pereți de noroi ascundeau mai mult decât sudoarea și sângele decenilor. Casa mare nu era doar lemn și var, era o ființă vie, respirând încet, înghițind durerea pe care i-a oferit-o de parcă ar fi fost rugăciuni. Al doilea țipăt a fost însoțit de un scrâșnet umed, ca oasele smulse. Apoi, tăcere. Până când ușa, cea care nu exista, s-a deschis din nou. De data asta, nu a fost foșnetul frunzelor. A fost târâirea a ceva greu, umed, care a lăsat o urmă întunecată pe podeaua de pământ. Sclavii au văzut, în lumina pâlpâitoare a torțelor care ardeau jos, silueta Mariei ieșind din prag. Sau ce a mai rămas din ea. Pielea lui, cândva la fel de întunecată ca abanosul lustruit, strălucea acum cu o nuanță umedă, aproape verde, de parcă ar crește muști pe dedesubt. Ochii, erau două găuri negre în care ceva se mișca, încet, ca niște rădăcini minuscule care se răsucesc. Ea nu a mers. A fost încărcat. Sau, mai degrabă, plutea, suspendată de fire invizibile care îi veneau din spate, subțiri ca pânzele, groase ca liane. Și în spatele ei, venind din întunericul ușii, miros de pământ putrezit și lucruri moarte. Unul dintre sclavi, Joao, cel mai în vârstă, și-a făcut semnul crucii cu degetele tremurânde. Mama apei, a șoptit el, dar cuvântul i-a murit pe buze când Maria și-a întors capul prea mult în direcția lor. Gura se deschise și din interior curgea un lichid gros, negru, care picura pe podea cu sunetul cărnii putrezite. Apoi, vocea. Nu era al ei. Ea nu era om. Era zgomotul multor gâtle care vorbeau deodată, un cor de lucruri care nu ar trebui să aibă niciodată un nume. Iar i-a spus: vei planta. Și pământul s-a cutremurat. Nu a fost un cutremur. Era ceva care se mișca sub picioarele lor, de parcă mii de degete plictisitoare apăsau în pământ, gata să spargă suprafața. Pereții cartierelor sclavilor scârțiau, crăpăturile se deschideau ca niște vene și din interior țâșnea un lichid gros, întunecat, care mirosea sânge vechi și semințe putrezite. Sclavii alergau. Dar ușile erau închise. Ferestrele, sigilate cu ceva ce semăna cu lemnul, dar care, la atingere, se simțea cald și pulsa, ca pielea. Și atunci au văzut, din crăpăturile pământului răsăriu mâini. Mic, întunecat, cu unghii lungi ca ghearele. Mâinile copiilor. Sau decât odată copii. Au apărut încetul cu încetul, trăgând cu ele trupuri ofilite, acoperite de noroi și rădăcini, ochii lor albi, fără pupile, ațintiți asupra celor vii cu o foame care nu era de această lume. Iar Maria, suspendată în aer, a zâmbit. Sau cel puțin,
Ceea ce a mai rămas din chipul ei s-a contorsionat într-o imitație de zâmbet, în timp ce firele care o susțineau au început să se întindă, căutându-i pe alții, cu nerăbdare. Te vei hrăni. Primul țipăt a fost înăbușit înainte să se termine. Una dintre mâinile copilărești, mai iute decât celelalte, s-a înfipt în gâtul unui sclav, smulgând o bucată de carne de parcă ar fi fost fructe coapte. Sângele a țâșnit în jeturi fierbinți, stropind pereții, care s-au cutremurat ca răspuns, de parcă casa în sine ar fi băut. Ceilalți au încercat să se înghesuie, dar rădăcinile din pământ s-au răsucit. Prinzând gleznele, târându-le în jos. Un bărbat a căzut în genunchi, cu mâinile cufundate în pământul umed care acopere acum podeaua. Când a încercat să se ridice, a văzut că degetele lui se contopiseră cu masa întunecată, răsărind din ea ca niște ramuri noi. Gura i s-a deschis într-un vuiet tăcut în timp ce carnea de pe brațul stâng a început să-i trosnească, dezvăluind ceva verde și sprins de desubt. Maria, sau ce a mai rămas din ea, a coborât puțin mai departe, șuvițele care urmau acum groase ca frânghile, strălucind cu un lichid viscos. Rochia ei, cândva albă, se scurgea cu o substanță neagră care ardea pielea acolo unde cădea. Una dintre sclave, o femeie cu cicatrici de bici pe spate, a încercat să fugă spre ușă, dar scândurile s-au închis în ea, învăluindu-o într-o îmbrățișare sufocantă. Corpul i s-a zvârcolit în timp ce era absorbit, oasele trosnind sub presiune, până când nu a mai rămas decât o movilă tremurând în perete, din care răsăriu filamente noi. Afară, vântul urla, dar niciun sunet nu scăpa din casă. Copiii rădăcină, acum în număr mai mare, se târau spre cei vii, cu gura deschizându-se larg, dezvăluind dinți ascuțiți ca spinii. Un bărbat în vârstă a încercat să se roage, dar cuvintele lui s-au transformat în murdărie pe limbă. Când a deschis ochii, a văzut că ploapele i s-au acoperit cu mușchi și că lacrimile lui erau un lichid întunecat, fertilizând pământul unde cădeau. Maria a atins în sfârșit pământul. Trupul lui, sau ce mai rămăsese din el, era cum un amalgam de carne și lemn, cu brațele întinse ca niște ramuri uscate. Când vorbea, vocea lui era un cor de șoapte copilărești, acoperite cu scârțitul ramurilor rupte. Pământului este foame. Și apoi, pereții au început să sângereze. Foamea pământului. Sângele care curgea pe pereți nu era roșu, ci un negru gros, ca seva copacilor străvechi. Picura în fire groase, formând bazine care clocoteau și din care răsăriu lăstari mici și palizii, asemănătoare cu degetele copiilor care încercau să iasă din pământ. Aerul era plin de miros de pământ umed și altceva, un miros dulce, putrezit, ca fructele putrezite într-un sicriu. Bărbatul cu ploapele cu mușchi a încercat să se miște, dar picioarele erau deja prinse de pământ de rădăcini subțiri care îi șerpuiau în jurul gleznelor. A simțit greutatea pământului trăgându-le în jos, de parcă pământul ar respira, inspirându-le încet. Ultima lui suflare a ieșit sub formă de praf, iar când corpul i s-a prăbușit, nu se auzea niciun sunet, doar crăpătul uscat al ramurilor care se rupea sub propria greutate. Maria, acum o figură centrală în acel coșmar verde, și-a ridicat brațele ramurilor spre tavan. Gura lui, o gaură întunecată între scoici, s-a deschis și nu au ieșit cuvinte, ci semințe. Au căzut asupra celor vii care încă rezistau, lipindu-se de haine, pătrunzând în piele cace. Un tânăr a încercat să le scoată, dar mâinile lui erau deja acoperite de crustă de lichen. Când țipa, vocea era înăbușită de creșterea bruscă a ciupercilor în gât. Copii rădăcină, acum în număr suficient pentru a forma un cor de zgomote scârțitoare, s-au târâit spre ultimii care încă se mișcau. O femeie, lipită de un perete, și-a văzut umbra mișcându-se singură, lungindu-se, luând contur, până când propriul spate s-a despărțit în două, dezvăluind un trunchi noduros unde fusese o coloană vertebrală. Nu a avut timp să țipe. Carnea i s-a prăbușit în așchii, iar ceea ce a rămas a încolțit flori albe, petale pătate de suc închis la culoare care picurau ca lacrimile. Afară, vântul nu mai urla. A fost liniște. O tăcere atât de profundă încât părea că întreaga lume și-a ținut respirația. Înăuntrul casei, doar Maria a rămas în picioare, sau ce a mai rămas din ea. Corpul ei era acum un stâlp de lemn răsucit, cu ochii înlocuiți de două găuri în care cuibăreau lilieci mici. I-a întinse un braț spre ușă, iar scândurile de lemn scârțiau, cedând loc nu spre exterior, ci spre interior, ca și cum casa s-ar închide în sine, înghițindu-și propriile pereți. Și atunci, pământul s-a cutremurat. Nu a fost un cutremur,
ci ceva mai organic, de parcă pământul s-ar întoarce într-un somn adânc. Rădăcini groase ca șerpi au izbucnit prin podea, înfășurându-se în jurul trupurilor deja pe jumătate absorbite, trăgându-le în jos. Întreaga casă a început să se scufunde, înecându-se într-o mlaștină de vegetație care creștea într-un ritm groaznic. Ferestrele s-au închis cu perdele de iederă, acoperișurile s-au prăbușit sub greutatea viței de vie. Noi care ne-am împletit ca niște vene. Când a răsărit soarele a doua zi, nu mai era casă. Nu mai era sat. Era doar o poiană, iar în centrul ei, un copac imens, mai înalt decât oricare altul din pădure. Trunchiul ei era neted pe alocuri, noduros în altele, iar dacă cineva se apropia suficient, ceea ce nimeni n-ar face vreodată se vedeau, printre crăpăturile scoarței, fețe. Fețe umane, distorsionate, încremenite în expresii de teroare sau resemnare. Unii aveau încă ochii deschiși și în ei, o strălucire slabă, de parcă ceva în interiorul lor era încă viu. Observând. Pământul s-a săturat în sfârșit. Dar nu pentru mult timp. Pentru că, adânc în rădăcini, ceva se mișca. Ceva la care încă nu mă trezisem. Iar când o făcea, foamea avea să se întoarcă. S-a întors mereu.